Salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou episod de case opening. Așa, s-au băgat case-urile noi, aici Revolver case. Am cumpărat 10 case-uri și m-au costat $53, dar nu este bani. Să vedem ce o să câștigă, da, cum începe de exemplu episoadele noastre cu căcaturi. Ok, dai să vă arăt weapon-urile am câștigat. Deci am acum AK-47, Aquamarine Revenge, AVP Asimov, R8 Revolver, Fade, M4A4 Royal Paladin. Deci am amândouă astea roșii de la noile case-uri. Am AK-47 Point Disarray. Am R8 Revolver Star Trek Crimson Web și ăsta e Factory New și uitați, $30 și albastru. Bun. Să ducem la case-uri. Să deschidem. Așa vedem, poate nimerim cuțitul. Cuțitul! Nu, du-te, bă! Bă, era cuțitul, bă. Fai să văd retro, blele. Așa, ăsta este $7 și mai am unul care e $5, deci ăsta e feel tested, îl vindem și dăm în continuare. Să vedem ce câștigă în voie, cum o trecut cuții, deci dacă era cuțitul, fi acolo carambit, Dobler, Star Trek, Factory New, ar fi prea visele lui Mihai. Așa, hai să vedem cuțitul. SG553 Tiger Moth Battle Scared. La gunoi cu tine. Așa. Să vedem. Bun. Mai da-mi tasta aia în pui mei. Tech 9 Avalanche. Și R8 Revolver Crimson Web fără Star Trek, Battle Scared, $2. Hai să vedem, era un fade acolo, Star Trek. Iar aceeași armă, bun, nu-i bai. Eu sunt curios dacă aș nimeri cuțitul ce mi-ar da. Cuțit. Vreau cu... Carambic căcat. Băi Alex, băi vise, bă. Caramflit? poate din ăla. Și ultima cutiuță, să vedem, hai, please, Gaben, cuțitul. Mulțumesc, Gaben, că ești un drăguț. Așa, ok, bun. Așa, cam atât acest episod de case opening. Eu am fost Mihai, nu uitați să dați like dacă mai vreți episode în continuare și ne revedem data viitoare. Pa, pa!